Salutare, dragi prieteni! Să vă arăt un parc frumos, așa minunății, unde mă duc eu aici, așa frumos. Ce frumusețe! Oameni dragi, ha? Raiul de pe pământ. Dacă vă găceți unde sunt eu aici, în ce parc sunt eu aici, Berlinul, a? Uitați-vă ce frumusețe! Raiul pe pământ. Raiul pe pământ, frații mei. Minunăție. Ce parc frumos. Hai de capul meu. Ce gazon mor. Uitați-vă, voi, oameni dragi. Ce ziceți voi, oameni dragi? De parcul ăsta. Uitați-vă. Uitați-vă. Ce frumosime. Așa de parc. Uitați-vă ce aici. Uitați-vă, frații. Ce ziceți, oameni dragi, de parcul ăsta frumos, de natura asta frumoasă, a? Alexandra Pat, Hagi Șamac e aici. Și am ajuns în Berlin. Uitați-vă, parcul de la Hagi Șamac. Uitați ce flori frumos. România e frumoasă, fraților, stați liniștiți. România e foarte frumoasă. Uitați-vă. Ce parc frumos. Vă dați seama? Ce natură frumoasă! Și acum o să mă duc la restaurantul ăsta să servesc ceva. Așa, ca Barasan. Cine mă sună, frate? Și așa, frații mei. Dar nu ți ajunge? Fraților, minunăție. Minunăție de oraș. Și parc frumos. Nu cred că găsiți voi în Occident așa ceva. Nu că laud România. Pe bune nu găsiți. Să vă arăt și invers, uitați-vă. Flori frumoși, copaci. Dacă voi spuneți că n-avem țară bună și curată, voi, oameni dragi, România e frumoasă. Trebuie iubită România noastră. Știți care treaba? Trebuie să prețuim ce avem frumos. Băi, nu găsiți voi în Occident treaba asta. Aici nu găsești o hârtie, nici o țigară aruncată pe drumuri,
să vă arăt, parcul ăsta e de strigat la cer, ce de frumos. Și mă mândrez, chiar pe bună mă mândrez cu țara noastră, că avem o țară foarte frumoasă. Ce ziceți de țara asta frumoasă? A, băi, oameni dragi, uitați-vă. Să trăiești bine. A, uitați-vă. Fai, ce miros frumos e aici, să ferească Dumnezeu. Băi, cât albin, să nu cade albinele pe noi, măi, oameni dragi. Miroasă frumos, frate. Pe bune miroasă frumos, din cale afară. Da. Uitați-vă, oameni dragi. A? Uitați-vă ce peisaj frumos. Uitați-vă ce peisajuri frumoase sunt în România. A? Merită laudată țara noastră. Pe bună merită lăudată. Uitați-vă ceea ce e. Minunăție. Frumusețe mare. Bună ziua, tataie. Spun că avem o țară cea mai frumoasă în natură. Noi românii avem cea mai frumoasă țară. Și trebuie prețuită. Sunt țări și mai frumoase. Am fost 25 de ani în Occident. Curățenia asta nu găsești. De câțiva ani. Curățenia asta nu găsești. Eu am trecut prin țări mult. Dar civilizația noastră cam nu este. Păi nu e. Vezi că scoate șervețelul și mucul de țigară și... Și l-aruncă pe iarbă. Așa este. Brav. Hai de capul meu. Aici e curățenie mare în România, frații mei. Să vă spun eu treaba asta. Uitați-vă ce curățenie. Da. Uitați-vă ce peisaj frumos în România noastră. Uitați-vă ce WC-uri sunt acolo, organizat. Ce WC-uri. Să nu mai spuneți, oameni dragi, că n-avem țară frumoasă. A? Găsiți voi în altă țară. Eu am fost 25 de ani plecat, dar curățenia asta n-am găsit-o la niciun parc. Da. Aer curat. Aer curat. N-ai ce să zici. Aer curat, frații mei. Minunăție. Ia uite ce aici. A? Ce fuișor frumos. Ce fuișor frumos. A, s-o terminat șmecherie, să mori dacă nu s-o terminat șmecherie. Curățenia asta, dacă am văzut-o nicăieri. Uite ce fuișor frumos. Stai să stai. A? Ce ziceți, oameni dragi? De fuișorul ăsta în parc. Frumos. Care spune că nu avem țară frumoasă? Hai, vă pup și vă iubesc, vă transmit multă sănătate și vă apropiați de România, frații mei, că e frumos în România. Uite așa.